Vreau să vă spun că primii 500 de oameni care vor lăsa un like și vor comenta la acest videoclip vor primi o inimioară de la mine. Baftă! Dacă vrei să apari în următorul meu episod, trebuie să completezi următoarele reguli în mai puțin de 10 secunde. Lasă un like la acest videoclip, abonează-te la canalul meu, activează clopoțelul bifând să ți se trimite toate notificările și scrie în comentarii literă cu literă, adică o singură literă pe comentariu fără să fii întrerupt, jocul tău preferat. Iar în cazul în care eu îmi dau seama din comentariile tale ce joc ai scris, vei apărea în următorul meu episod. O să leg de fiecare dată 4 oameni pe care o să-i pun în clip. Baftă! Salutare tuturor, guys! Mă numesc Manu Siancu. Sper că aveți o zi minunată. În episodul de astăzi, guys, o să vedem care este cel mai horror creepypasta care există pe pământul acesta, guys. Am luat o comparație de asta cu cele mai populare povești de groază, adică de creepypasturile astea, Momo, Slenderman, gen legendele astea urbane, care este cea mai populară dintre ele, care este totodată și cea mai horror, și vreau să vă uitați la tot videoclipul și după să scrieți un comentarii în cazul în care este una care, de care știe foarte, foarte multă lume și voi nu știți de ea, dacă n-ați auzit niciodată de ea, o să văd și eu dacă știu sau ceva de genul. S-ar putea să fie una, gen poate în China acolo, că știți că ea sunt mulți, bro, noi n-am auzit de ele și na, se adună acolo. Bun, deci cam, deci hai să începem, voiam să zic că deci cam atât cu acest episod, deci haideți să începem cu clipul acesta, chiar sunt foarte, foarte curios. Bun. Prima avem Polybius, în Archie Cabinet de Cost Time and Hallucinations. Ok, deci are 650.000 de impresii și asta este Polybius. Deși că Polybius ăsta este o mașină de-aia, like old school, trebuie să știți mașinile alea, ce mai aproape nu le-am prins, că nici eu nu le-am prins, game-urile alea, toată lumea știe de ele. Această mașinărie, cică, îți cauzează coșmaruri și halucinații. Ok, bro, hai să vedem. Deci n-am auzit de asta. The expressionless, a woman wearing a white gown covering in blood, stumbled in a hospital. Ok, deci poate ați văzut de chestia asta cu gen, poate ați auzit de femeia asta, ci că este o femeie care poartă o daia de spital albă, care are sânge pe ea și care umblă prin spital. Este femeia fără expresie, asta sunt de expressionless. Deci are 720.000 de oameni au auzit de chestia asta. Îl avem pe Sonic.exe. Toată lumea știe, guys, pe Super Sonic, care are 873.000 de impresii. Deci este varianta satanică a lui Sonic. Toonstruck 2, the game that changed the world around you. Toonstruck 2, bro. Ok, nu știu de chestia asta, bro. Poate e un joc, deci poate face un episod cu chestia asta, bro. Cred că Toonstruck 2 e un joc ca și ăla. Hai să vedem aici. Toonstruck, hai să caut Toonstruck. Toonstruck 2. Ok, guys, deci fiți atenți, și că Toonstruck 2 ăsta chiar este un joc. Poate, și că nu există pe calculator, dar la, n-am despre ce este vorba, urmează să vedem, let's go. Toonstruck 2 n-am auzit ăsta. The Shower, The Haunting of the Shower is one of Nebraskan Urban Legend. Deci și că o asta din Nebraska, bro. Și că dușurile bântuite, abia aproape un milion, abar n-am vedeam de chestia asta. Joan the Grudge, hopa! A curse that is born when someone dies in the grip of the extreme rage sorrow. Ah, deci este un blestem chestia asta care se naște în momentul în care o persoană moare în foarte, foarte mare durere. Undeva abar n-am, la Asiatic pe acolo. Joan the Grudge, ok, super, super, bă. Doors, ușile, the house who gets attacked by a mysterious figures. Ah, ok, deci ușile astea. It's your life, psihoza, gen asta, chestia asta, barna, psihosis, cred că e pentru oamenii care sunt bolnavi, că trăim într-o simulare sau ceva de genul, habar n-am. Anora Petrova, bro! It's the best not to google yourself, deci că this tailor reminds us, asta este Anora Petrova și cel mai bine este să nu o cauți pe Google, băieți! Fiți atenți ce o să fac, o să caut pe Google, nu o să vă arăt, dar vă uitați după expresia mea facială, băieți, dacă merită și voi să, cum zice, să intrați pe Google sau nu. Anora Petrova, let's go, hai să vedem despre ce este vorba. Mamă, deci, oh shit, băieți, e chiar foarte, foarte mult de citit. Nu se știe dacă e real sau nu, dar surioara n-a trată super, super creepy. Continuăm la Leander Town Syndrome. What's Pokemon Kill the Children? Ah, da, deci, băieți, deci de chestia asta chiar am auzit. Și că, vedeți, are 4,71 milioane impresii. Este un fel de sindrom care indică faptul că jocul Pokemon omoară copii. Poate ați mai auzit și de chestia aia, că când ești mic nu te joci jocuri cu împușcături sau gen, bro, când eram mic, eu, maica mea, guys, nu mă lăsa să mă joc Assassin's Creed. Poate ți-au zis, nu mă lăsa pentru că și că deveneam violent. Să mă arăt, frații mei, de puteam să devin asasin, că mă jucam Assassin's Creed. Adică n-are nicio logică, după părerea mea,
slab rău. Persuade, the oil spirit that spread the zombie plague. Deci că chestia asta e un fel de ulei pe care dacă l-arunci pe omenire vine într-o apocalipsă zombie de aia. Ben drowned, habar n-am cine frățiorul ăsta. No end house, a house promised to you and can survive a trip to night rooms. No end house, deci că chestia asta există și promite $500 la oricine care supraviețuiește în toate cele 9 camere. $500, frățiorul meu. Păi și dacă nu supraviețuiești, ce se întâmplă? Pierzi banii sau mai prăși viața, bro? Carazi, why? L-am văzut pe băiatul ăsta, nu știam cum îl cheamă. A little boy with black eyes and a sew mouth that lurks in the shadow. 100% poate l-ați văzut și voi pe Carazi ăsta vreodată. Nu știu, gen, văd poza că este foarte cunoscută, dar nu știam cine este. Și că este un micuț băiat care apare în umbră. Ok, Anansi's Goatman story. Oh, da, omul capră, let's go. Horror story about camping in the woods with your friend. Și că asta e o poveste că unii campau în pădure, bro, cu prietenii lor, s-au dus la camping sau ceva de genul și a venit frățior omul capră și a ras Annabelle, toată lumea a auzit de Annabelle de aici, bro. Și că adevărata Annabelle este ținută în muzeul de ocultă de pe The Warren Sabaran și chestia asta. Robert the Doll, scrieți în comentarii pe cine cheamă frățiorii Robert. Another doll terrorizing people and making them crazy. O altă păpușă de asta. Nu știu cum Robert the Doll este mai populară decât Annabelle. Like, eu n-am auzit de Robert the Doll, dar de Annabelle am auzit. Ci că terorizează oamenii. Username 666. What happens when you search as a zone? Opa, băieți, avem niște avem niște antecedente cu frățiorul, așa că nu mai comentăm, mergem înainte. Și ce zic? Squids were the suicide. Why? Squids were the... Știți pe băiatul ăsta din SpongeBob? Aci că s-a omorât. From the spell of an intern at Nickelodeon Studios. La Nickelodeon. Suicide Mouse. Deci că șoarecele care are tente suicide, 26.000 de impresii. În I mean, Mickey Mouse cartoon apărut pe YouTube în 2009. Aha, deci că este un film, de aia zice și punct AVI. Este un filmuleț de 9 minute cu un frățiorul Mickey Mouse și-a viața, care a fost aplaudat pe YouTube în 2009. Candle Cove, a Kids TV that shows caused many nightmares. Și că Candle Cove este un show TV pentru copii horror care a cauzat foarte, foarte multe coșmare la copilași. Sigur, băieți. The Rakes / băieții, vreau să văd ce cultură aveți. The Rakes sau SCP-096. Desigur, știți, pe frățiorul nostru s-a adus de tot The Rake. Siren Head, ia uitați și până la aproape 50.000. Hai să vedem. SCP-173, what? Nu știam de frățiorul ăsta, mamă ce ciudat arată. Ok, Local 58, the news channel that friendly get hate. Deci că Local 58 este un canal de știri care în general devine hackuit. Local 58, ok. Ok, super, super suspect, băieți. The back rooms, camerele din spate, ci că ai vrea să intri așa... The Ayuvoki, what? The animation robotic, resemne Michael Jackson. Exact, băieții, deci eu, cum îi zice, nu știu când Michael Jackson a murit în 2000 și ceva, bar n-am, gen, nu vreau, ori în 2009, ori în 2010, nu vreau să, cum zice, nu vreau să dau fake info. Astfel, bro, eu l-am căutat pe Michael Jackson, eu știam cine e Michael Jackson, like, știu toate piesele, like, sunt super mare fan, dar, bro, mi se pare super, super creepy cum arăta el, like, căutați Michael Jackson după operația lui că s-a făcut din negru alb. Like, bro, mi se părea că arată super, super creepy când l-am văzut pe Daiu Oki ăsta. Ai, frățiorii mei, l-am... Deci este robotul animat care îl reface, gen, pe Michael Jackson. Și ce zic, adică cam așa arăta Michael Jackson, puțin mai bine, dar așa, adică, bro, arăta super, super ciudat, chiar arăta extrem de ciudat. Hai să vedem. Nine Mothers Horse. Deci fii atenți, că ăsta în anumele poze, da, deci este o poveste horror numită 9 mame, 9 cai și 9 ochi. What, habar am ce asta, 1999. Deși că public access channel, deși că un canal unde poți să intri public. The Russian Sleep Experiment, da, am auzit de chestia asta. Experimentul rusesc să facă oamenii să nu doarmă. De the prisoner of violence zombie likes monster. O să se facă zombie, bro, adică oamenii care nu dorm. Like, bro. Ted the Cover, Cave Adventures Don't Always End Well. Ci că Ted the Caver, habar n-am. Jeff the Killer, bro.
Ok, ci că Jeff the Killer, 83 de milioane de impresii, spune aici că dacă îți șoptește să mergi la culcare, înseamnă că toată familia ta o să moară. Creepy, bro, creepy, Momo Challenge, hopa, distanță de creator, bă, se cinde de dovede, Danny Dangerous, stai, deci că Momo Challenge era un fel de baren albastră, știți aia, că îi dă task-uri la copii. Miss Fortune GB, The Shining, The Hotel Tasty, deci știi că The Shining ăsta e un hotel. The Woman in Black, if you like jump scares, this one is for you. Smile Dog, ci că cățelul care zâmbește. Bird Box, da, Bird Box, ați auzit de Bird Box, bro, e filmul ăla gen în care n-ai voie să-ți scoți gen... Te ghidezi numai după auzi, și știi ce zic. Gateway of the Mind. Deci, a timp ce ne conduce la Radical to Contact, God. Ah, Gateway of the Mind, și că o echipă de ăștia, oameni de știință, lucrează la o chestie de genul să-ți deschizi poarta în minte, știți, aia al treilea o ganda pineală, cum îi zice, să-l contactezi pe Dumnezeu, habar n-am, bro, nu mă bag că nu știu. Willow Creek, a scary take on the myth of Bigfoot, și că the Bigfoot, ceva cu the Bigfoot, the ring, uai, suriara noastră, că efectiv, deci când văd ceva de genul mă cap pe mine. Play the video and you have some under your time experience, deci că dacă bagi video the ring, după mai 7 zile de trăit, Doamne ferește, facem o cruce. The Harbinger Experiment. Watch me, frățul ăsta. The Exorcist. Is Satan alive inside other body? Da, deci că dar Exorcist asta e că gen Satan încă e pe pământ și e în alt corp. Candyman. Jack the Ripper. Dracula. Frățiorul nostru. Abandoned by Disney, ci că abandonat de Disney. În expansion, ci că e un resort de ăsta, o locație care a fost abandonată de Disney și acolo se întâmplă chestii super, super ciudate. Slenderman. Hai să vedem care este cel mai... Bloody Mary. 267 de milioane? Nu. Frankenstein. Frankenstein este cel mai mare. William Chan, Bloody Mary, Bloody Mary. Deci fiți atenți, guys, pe primele 3 locuri sunt următoarele: Slenderman, Bloody Mary și Frankenstein. Nu știu, bro, Frankenstein asta nu mi se pare chiar așa de horror, și ce zic, adică Frank din Bros, like. Bun, deci cam atât a fost cu clipul acesta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Marusean, cu ne vedem curând cu episodul noi. Vă toți, pa, pa!